Da, eu plec săptămâna care vine, plec în Germania. Pleci în Germania? Rămică, o e în Germania? Am, dă-mi, nu știu. Unde te duci, bă? Hă? Păi unde te duci? În Germania, n-auzi. Nu rămâi. Că pui rămâi, bă. Te dau te la de soare, te dau nepâră de mă dai. Te dă nepură de ea, auzi. Ne fura tot de la mine. Dar tu ești beat. Nu-i beată, măi. N-am mâncat, e foame, lasă. Ești foame? Lasă, adu bucate pe pui. Asta că eu Două nu bucate de ceapă. Vrei să cordezi? A, ce uite la de soare eu? Vrei mă să cordezi? Du-te, mă, adu bucate de pui. Na, mă. Mă măric. Hai, adu bucate de pui, mă. Asta Dar că să nu eu te dui, Ioan. Dar tu nu vezi de unde stai eu. Dă-i un par de vin. I-am dat o parte mea. nu. Nu i-am dat, nu i-am dat. O botea? Nu o vrut de. A băut, trebuie să... Nu am băut, am O aruncat, da. botea, ia să bă. Matale, bem un pahar? Nu că beau, dar stai să te Nu-i de-a compar. lui, nu-i de-a lui. Vezi un stick. Ah. Ce ai? Ai spus la mine ce ai? Băi, Ioan. Ioan ne cheamă, eu n-am mai băgat ăia. Auzi, ia pe atât. Vine Victoria și... Mă cunoaște pe mine, bea pe mine. Dar dacă acolo te-a putut. Te-a putut să... Te-a putut să dă. Nu mi-a avut țigară. O țigară, da? Te dai eu. O pune, mă lăudeze. Stai pe ceva, am. Ia. Gata. Mulțumesc. Dar știi ce fumezi? Lasă. Cum tragi din țigară? Hai că vine băga, acum te pute și în cur. Ei, nu mă ține mă. Cu fărietul toate. Hai, trage. Bagă în gură, hai. Păi e în gură sau noi? Hai. Gata, hai. Trage. O pe capul, ia Hai, pe ce mă... Da. Trage, mă, că... Eu nu fumez. Chem patron să-ți aprind țigară. Tragi în Hai, gata, hai bun, gata, s-a aprins. Hai. Trage. Nu i-a prins în ea, Ioan. Nu. Nici acum. Aprinde eu mătare. Nu, păi eu gura. Acum, păi Romică, nu eu. Măi, ce vrei? Aprinde eu mătare, că nu s-a aprins. Să pui ce ăsta? Romică. Dați mi-a. Hai, măi, aprinde, hai. Trage-o. Atent. S-a aprins? Dar cum ai zis că te cheamă, Rusana? Aveți, Dacă. dacă tot vezi un pahar. Cum te cheamă? Eu nu știu cum. Păi cum te cheamă? Ții, Romică. Cum o cheamă Romică? Au ce are aici? Lasă-mă, cum o cheamă ai zis? Ha? Tanța, mă. Sanța. Asta am tăiat din Constanța. Tu ești Sanța de Constanța? Bravo. Săptămâna care vine, plec în Spania. Pleci în Spania? Mai plecă în Germania. Germania, e titii, băi. Oia de anul. Eu dacă ceream o țigară, nu-mi dădeai. I-am dat ultima țigară și du-te la Dați-mi sărat. ea. Vrei să ne suntem la tine? Dar ce faci în Germania? Da? Dar știi? Nu mai vreau înapoi acasă. Am te aduc eu. Victoraș a zis că te-ar vrea și el. Păi du-te, Victoraș, băiatul ăsta. Nu e adevărat. A, Victoria. Ești Dacă la măta nebulat. mă duc eu, stai liniște. Vezi să faci cu moșul ăsta, rezolvă pe el întâi. Nu, las că... Da, mă, să vezi. El mi-a dat o țigară, să vezi că. Ia-o, te servezi. Da, mă. Acum nu se mai scoală la dat, că ai dat pe Felipe. Mâine, lasă, Hai să mai mâine. am țigară din cauza asta, tata cu el. Mâine. Cum? Mâine, Mâine. luni. Mâine. Mâine, ghidez mă tai mâine. Mâine? Luni. Da, mă, mui. De sau de mâine. Să vină ăsta mâine, luni, ăsta. Uite ăsta, de coate. Ai o teră de soare, cum știu eu. Hai te-am bătat, mă, cap. Hai, putea, dai, uite. Că de o țeavă țigară. Costel, vino repede încoa. Al Vasilic. Dar îți place să fumezi? Îți place să te îngure? Din ce mai tragi așa? Băi, ce, du-te pe unde, du-te până la mare scoară, du-te adu câteva țigături. Stai așa, Olea. Hai, du-te, hai că mai să mai facem o leacă. Că mergi, băi, uita-mi, că mergi cu bicicleta. Ia bicicleta. Ia bicicleta, hai te coeți, hai nu mai Da, stai. ce vinde la bucată? Da. De aici de țigări, du-te mă. Hai mă, ia bicicleta, mai stai Unde te prea. duci, Costel? Costel, Te-o chemam că la o parte. Ce mă iei, mă? vino mă, Oleagă. Aici după poartă, mă, Care ai pula mea ta? Ăsta sau ăsta? Du-te-mă după poartă pe ea. Te chemam băieții la o parte. Opa, Costel, tu ai pula mai tare? Uite, ne-a făcut ăi. Petru? Asta. Da, mai, hai, face pe mă ta.
Dă-i, Nu am o bucăță tati, de Eugen. dă-i, mă, băi. Hai Am că te-o băut plătesc eu, băi. Dă-i o bucățică de Eugen. Axel. Hai, dă-i, hai, Hai, ți-o băi, tu îmi că băi, tu pleacă la serviciu. lasă serviciu, dă-i, mă, dă-i, tati. Hai că ți-o plătesc eu, hai. Îți mulțumesc. Să vedeți ea. Hai, mănâncă acolo, hai. Da. Sărută-l pe bolozanul ăla. O pică mică. Dar să vine și românca să-l bată acum. De la gagic mea. O să mă mor la noapte. Le. Ia și de... Auzi, De lutant. Da, da. Ai putea să le pupi toate la rând. nu, pe el, Costel, Da, zi-mă, spune-te, nu. după poarta aici repede. Zi. Zi-mă cât îi termină repede, dai drumul la Hai, anul. spune-te. Hai, bine, pura, te-am românca acum, te-am Uite, pupat. bă, nici n-are de Hai, să facă bine, direct la pula. 5 de Mai mai pupat pe bine. mine? Nu. Minte. Păi dacă ți-o două chiciari, dacă nu... Băi, cum Spart stai, poarta acum. băi, a spus adevăr. Ai zis Nu la e adevăr. adevărat. N-ai Hai, spus n-ai, tu, mă, repede, eu sunt după adevăr. Cu un pahar de vin roșu scoală nebunești. Dar cum? Nici nu se mai culc. Nea Ion e un robot sexual trimis înapoi în timp, din viitor. Ce spui? Special ca să schimbi Ce povesti tu e Mă asta? li pome, te de ochi mari, mă li pome. Bola? Acum te Nu, pui. ăia nu Ion. Bă, n-aud, bă... Cum pleci cu ea acum? Dar tot... Dar cu ce vrei să spune? Trebuie cu alea dracu, știi, culcă la mine, îți dau un pat cu suflet. Dorm cu două capuri. Stai cu alea, mă, multe. Păi ești pe tanta și dormiți amândoi. Da, ștergi la gură, pe... Hai, pă, frumos. Hai, Dă-o țigară, dă-o țigară. Vino ca mă, nu cortezi nimică? Băi, tu ce faci? De-aia zic, cum îți place totuși mai tare? Așa ca pe Eugen. Cu banane. banane. Cu lapte. Stai? Stai, hai să te fac bani de asta, bravo. Te ia cu mine. Asta, ia cu mine, da? Opa. Ce mai vecini? Mă ziua, să rămână. O, ti Scoate-le Costel. O, ti Mai poate? Tata și-o găsit sorocul. L-o găsă pe Nea Ion. Spune la Costel, băi, te cheamă în Ion. Fă o scăldin, mă, fai bă ceva. Ce faci? Da, m-am N-am bătat. băut nimic. Am bătat azi. Nu mai e poate. Înainte să pleci în dreapta și mă tare. Hai să n-am pronunțat asta. Da. Mă, Da, unde mă, în față? lucrat? Da, mă, stai că e chestia cu Ai fost la treaba aia? Vă dau până azi. M-am bătat azi. Te-a bătut zboră de gândă, Nu știu mă tare. Da. Puteți? Nu știu mă tare. Eu? Băi, Știu de când te-ai născut, măi. băi, n-auzi. Băi, Ioan. Nu mai mi-e Dacă mă grăbeam o că aveam copii mai mari ca Da, mine. Băi, Ioan. Părare la chis. Cum? Părare la chis. Iară tita. E bătea. Las că băi, tu nu Lasă, știi. arată-te. Bătile. Du-te, te arată lui Ioan. Hai, da, mai mare ca tine. arată-te. Uite, gata, nu mă uit nici eu. Hai, uite, ia. Uite cum am pus cu toate. Uite, nu mă uit. Haide, cu arată-te. Arată-te, dar Romi. Hai, cu. Ia. Ne scoate. Ce făcut, Romi? Că ești nu place? Hai, te faci. Ui! Eu am văzut că am... Nu am văzut nimic. Nu am văzut. Bă, dar Ivana, unde e acasă? Dar de big nu e, auzi? Big? Nu. De la Big de ăla. trafalete de față. Nu știa fata la. Băi, la tine altă Eugen, la tine, nu? Au plecat băietul. Las că le plătesc pe ăla pula mea. Și cu tine și pe ăla, lasă, nicio problemă. Bun. Acum, ce faci? Arată-i Dar o pe faci pe ăla. bani sau din plăcere? Plăcere. Eu plătit-o eu, i-am dat o țigară, un par de mine, gata, i-a ajuns. Mai zic? Nu te acolo. Mai beau dacă Da, mai da, zic, eu da. nu-ți mai zic Da, nimic. bă, hai mă, bea Romică. A, mă, ia uite, ai parul Uite, ai paharul acolo. Eu l-am pus acolo? Pune înainte de abia, pune și îndată poarta la băieții ăștia aici, frumos. Merg cu la minte, culci, îi spitanță. Stai acolo la La terasă. româncă e acasă? Dar ce treabă ai tu cu el? Ce întreb dacă româncă e acasă? Tu vrei pe amândouă acum. Ești mulțumit de mult. Ce vrei? Mă duc cu el și tu cum la tine la mine. Ce se Tanț, Băi, da, babuță nu bună. crezi pe Nea Ion?
Hai după poartă, ne-ai Ion, ne-ai Ion, ia du-te repede după poartă. Du-te repede după poartă. Băi, nu, să scoală eu. Acum nu se scoală. Ei, nu se scoală, știi, E prea meserie. mult. E rușine. Dar nu ne uităm printre gaura. N-auzi că prost, e rușine acum. Ia, Prostii, rușine. hai Matei, vrei tu? Victoraș. Hai, Victoria. Da. Eu te cum Nu stă. te, băi, te cheamă? Stanța, mă. Stanța. Nu mă pune pe mine, să-l arătam mâine. Hai, dar ai putea să-l faci, să-l termini? Termină repede. Că el crede că nu ești în stare. Nu e tare. Ești în tai? Ha? Da, Ia arată. Dă-te ne Ion după poartă. tu. Da, după poartă. Lasă. Mai bei un par de vin. Nu mai pe. Cred că ești tu pe la ori. O luați amândoi. Băi, dar ce nu lași tu, Ioane? Ce nu lași tu tractor aici? Să nu te duci, mă, că ferească să te prinde poliția pe stradă. Mă, sunt vaporanii. Care te-am? Că nu vezi că ești beat? Vezi, da? Nu ești beat? Nu ești beat tot timpul. Poate nu recunoaște. E, băi. N-am prinde clasară peste Ionuț, aici al neavașului, al lui Dar tu Ionuț, ce al pula mea, dar tu ești din partea părinții? Da, eu sunt de partea poliția, dar e Ai geapă, venit ai cu ăla. dreptate. E vecinul meu aici, neamul meu. Cine? Îmi dă el mâncare mea. Cine? Romică. Mamă, ei, Romica, să? Mai dau pula, nu mai dau nimic. Păi, dar mă tai în piză. Dar Romica știi ce dai mâncare, mă? Bă, uite, mi se pare că lângă poarta aia. Poarta aia verde din coate deja. Lângă fuțalul ochiul. De mult? Are, bă, te-ai complicat pe la cămin, are. Hai, merge, nu. Băi, tragi tu o țeapă. Hai măcar. Ia uite. Hai, ia mai. Tati. Spune, Romica, o vezi? O săruți? Ia, ta. Ia arată-i acolo. De acolo, pleacă la mine. Ce caută poliția? Ce-ai făcut? Hai, vezi? Ce fațare, bă. Ai supus nu ți-a Dă plăcut. tractorul afară. Dă-ne, dă-să-mi dă-să-mi poartă. Hai că stai cu o drept. Hai, mai de un pat. Ia vină cu mătare în dreapta poarta să putem să închidem. Hai,